Hei lume, am revenit cu episodul 3. Da, deci a bubuit creeperul ăla în episodul 2. Și m-a lăsat cu ceva viață și nu prea îmi place. Vreau să mănânc ceva, dar n-am mâncare gătită. La cuptor mai exact. Am auzit ceva, dar nu știu sigur ce. Porc n-avea cum, că nu cred că trăiesc porci pe aici, doar dacă nu-i porc mistreț. Nu există, vă zic. Mamă, deci cât fier am dat pe aici. Da, o să-l iau după ce mă luminez un pic peștera asta. Mamă, ce peșteri interesant. Așa. Wow. S-a auzit un zombie. Îl bat. E decât un zombie, sper. Așa. Da. Ură scheleți, că au arc și... Bă, da. Știați că sunt mai buni la arc? De la Shet. De la update-ul 1.6.2. Da, o să mor cu sigur, de-aia nu pot să trăiesc aici. Stop! Deci o să pun pauză până scap din închisoarea asta. Pauză. Am revenit, deci am murit de vreo 2 ori și am revenit cum închiceatul. De ce nu merge să-l închid? Atunci scrie ce... Nu mă lasă! Ce? Shit! Ce vrea să... Saf! Mi-a mers, am revenit și... Uitați! Du-te în pana mea! Da, și prietenii mei nu știu de ce să teme. Zice că vede ceva, dar chiar nu e nimica. Deci nu știu ce să teme atâta. Și să nu mă înjurați în comentariu. E primul meu video și... Nu știu dacă e bun sau nu, dar mie îmi place seria asta fiindcă am găsit smaralde de o grămadă și cred că să mă obișnuiesc să zic smaralde în loc de emeralde. Și da, iau fierul ăsta fiindcă să ne facem armură oricum. Așa, am auzit un schelet. Căul, cred că nu avem nevoie, că avem destul. Frate, dacă de unde vin zombii ăștia? Herobrine, fraților. Herobrine spawnează. N-am modul Herobrine, serios. Și da, prietenii ăștia acum sunt cu mine și nu știu de ce să sperie atâta. Acum nu mă mai sperii. Ați auzit? Și stau cu Cocuța. E pisica mea pe nume Cocuța. Da, și gata, nu mai vorbi că vreau să fac un video. Lasă-mă în pace. Băi, tăciți amândoi, nu mai faceți gălăgie. Asta mă enervează într-una. Tăciți odată. Hai, gata, liniște. Gata, nada. Opa, taci. Deci am ajuns să... Uitați, deci dacă i-ați putea vedea, nu mai puteți de nervi. Și mai încercați și să faceți un video. Dar terminați în pana mea amândoi. Unde sunt torțele? Ciudat. Ce? Pleacă. Mă omoară. Fiu. Ce? What the fuck? Deci, mina asta e plină de emeralde. Uitați-vă aici. Taci odată. Se bate schelete cu zombie. Ia-ți șmecher, să bată ea doi. Taci. Ia, îl bate scheletele pe zombie, asta e clar că îl va da în lavă. Deci o luptă foarte bună de văzut la televizor, de băgat la televizor. Bă, dar tu ce faci? Ești mort. Ce? Ăsta tot atacă zombiul, ce prost! Acum zombiul vine la mine, desigur. Și acum el e și mort. Și uitați, lavă, suntem la... Așa. Nimic. Da. Ce? Da. Suntem la stratul 13, perfect de găsit diamante. Să luăm goldul. Bă, de ce mă mai speria? Așa. Bă, da. Era să uit de... Wow, și redstone. Bine, îmi convine. Oh my god. Așa. Măi, dar lasă pisoiul, n-ai auzit că nu mai vrea să stea.
soi. Să stea pe aici. Am gata. O să mă încurce pe mine la video. Terminați amândoi, gata. Deci o să pun o pauză mică. Am revenit lume și mamă, greu am mai trecut. Și da, dacă vedeți că astea le am iar full, eu mi le craftez iar what? Diamante! Emeralde! Sunt bogat, tată! Diamant, emerald, wow! Unde e diamant? Băi, te taci! Nu mai vorbi, că eu filmez aici. Acolo e. Gata, tăceți, vreau și eu să filmez. Cea mai epică fază cu diamantul. Da, să iau emeraldul. Păi și ăsta e foarte valoros. Mai ales... Nu, a căzut în lavă. Da, emeraldul e cel mai valoros. Mamă, și aproape și eu am căzut în lavă. Așa. Ce fac? Haide să ajungem la diamante. Chiar vreau mult să ajung la diamantele alea. Pac. Diamante, diamante, diamante. Ce fraier a fost. Așa. De să mor tu dacă a fost doar un diamant. Nu are cum să fi fost un diamant. Nu cred, frate, că a fost un diamant. Bă, te rog, zi-mi că n-a fost un diamant. Zi-mi că au fost 5. Aș vrea eu să fie 5. Ah, mai mult iron, tare. Oh, și mai mult. Wow. Mai sapă. Așa. Și, mama, asta, aici cred că voi găsi multe și multe minereuri în mina asta. Cea mai tare mină. Și, frate, emerald e prea epic. Pac. Așa. Da, văd niște fier care îl iau și pe ăsta. Și, wow. Mereu dau, deci, deci e prea multe emeralde. Plină e peștera asta de emeralde. Gândiți-vă. Voi ați găsit așa multe emeralde într-o peșteră. Și mai ales în episodul 3. Așa. E pentru mine ceva foarte bine. Că e ce mai greu să găsești așa emeralde. Și da... Bă, da... continuă? Nu continuă. Mă gândeam eu, da. Deci de fiecare dată o să iau... să iau fierul, că văd... Nu! Da, o să pun pauză că mă sună cineva. Și da... Stați un pic.